Seria Regăsirea puterii interioare, credințele limitative, lanțurile minții. Episodul 1. Gândurile care ne sabotează, vocea care ne ține mici. Există o voce tăcută în fiecare dintre noi, care nu strigă, nu acuză, nu amenință, doar șoptește, nu ești destul. Acea voce nu e a inimii, nu e nici a sufletului. E o înregistrare veche rămasă din copilărie, când cineva, poate fără intenție, ți-a spus că valoarea ta trebuie meritată. De atunci vocea s-a transformat în gând și gândul, repetat an la rând, a devenit credință. Nu pot, nu merit, e prea târziu, alții reușesc, eu nu. Și încet aceste propoziții mici au devenit legi invizibile care îți guvernează realitatea fără să le mai pui la îndoială. Mintea nu e dușmanul tău, ea doar funcționează pe baza a ceea ce a fost programată să creadă. Dacă i-ai spus suficient de mult timp că lumea e periculoasă, va căuta mereu pericole. Dacă i-ai spus că iubirea doare, va evita orice apropiere reală. Și dacă i-ai spus că nu ești destul, va construi o viață în care mereu lipsește ceva. Adevărata sabie a acestor gânduri nu e intensitatea lor, ci faptul că le crezi. Pentru că tot ce crezi devine experiență, ceea ce repeți devine adevăr și ceea ce accepți în interior se proiectează în afară până când viața ta devine oglinda credințelor tale. Dar nu tot ce gândești e al tău. Multe din gândurile care te țin mic au fost plantate de alții, părinți, profesori, sisteme, frici colective. Le-ai preluat ca pe niște mantii și le-ai purtat până au devenit piele. Dar tu nu ești pielea ta, ci conștiința care o locuiește. Când începi să observi gândurile fără să te identifici cu ele, ceva se schimbă, nu le mai hrănești cu emoție, nu le mai crezi automat. Și în acel moment de distanță se deschide o poartă între tine și ele. Observă-le, ascultă-le, întreabă, cine vorbește acum, frica mea sau adevărul meu? Și vei simți diferența, pentru că vocea fricii e tensionată, grăbită, critică. Vocea adevărului e calmă, blândă, tăcută. Când te oprești din identificare, începi să te reîntorci la libertate. Pentru că libertatea nu e absența gândurilor, ci absența dependenței de ele. Gândurile care te sabotează nu cer război, cer lumină. Și lumina nu înseamnă luptă, ci atenție. A le observa e a le dizolva, a le confrunta cu iubire, a le dezarma. Ceea ce ți-a fost odată limitare poate deveni lecție. Ceea ce ți-a fost teamă poate deveni ghid, pentru că mintea se poate reprograma, dar doar atunci când o lași să se odihnească în adevăr. Nu ești gândurile tale, ești conștiința care le privește și în momentul în care înțelegi asta, nimic nu te mai poate ține mic.